Dacă îl bate, ce faci? Da, Da. Că e liniște fără George. E Dacă- pilotul ăla de la... Duc cu bomba asta, Araș, pe B. Du-te mâncați-și. Du-te-l pe ăla în cur. Hai, Senic, ei pot Bă, să... dă muta pe mine, mă, după aia. Senic. Be. Ai unul sus pe cutie, unul în mașină, ai unul peste tot. Da, ok. Intrați pe B, intrați pe B. Ia, da, așa, de ea. Stai mă, chiar. Mamă. Încă doi la B, încă doi la B. Tunel. Bravo, ok. Bă, Cheline. Nu, cumva? Ești posibil, nu te știi. Lasă-o, bă, lasă-o așa. Bă, Cât dar mai tot trag numai în el. Dă-l dracu pe ăla din spate. Puteam și eu cu tape acolo. Ăla deja de 20 de minute închide. Ăla că spate oricum rata. Ce trei? A tras 3 încărcătoare până să realizezi tu că tragi. Degeaba mă întărseam. Nicule. Delia. Gata. Ce da? Da, mă, da. Da. Și mid? Short. Ah, pe lung unul. Oh. Doi B. Mai bine mă duceam pe tot. Bă, ai văzut ce le-am făcut, mă, la ăștia? Nelule, short, Nelule. I-a dat capul ăla. Hai, vine un short. Amândoi Te-am short. dus pe pula. Hai, N-are timp. bravo, Chile, e luat runda, mâncați-și chelia. Apropo de el, a tras 2 gloace, s-a întors să dezamorseze bomba. Păi, am văzut că ratează ăsta, a zis, dă-o drept, îi dau difuz că Bă, stau mă. dă-l, mă, că... Tu n-ai văzut ce am făcut acolo cu Uzi. Câteodată intră, câteodată, nu? Nu-și pune în grenadele lor. Hai, mă rog. Bă, dar nu mă lasă să-i fac poză cu ăla ăsta. Ceva la loc. O să ți-l bat pe la mid, că stă un cotei landscape se numește. E grijă short. Am luat chivau, frate, singur. Da, bravo. Și am murit. Mai una nici. Și blau.